Da? Asta e al treilea video pe care îl fac. Ai! Sper să nu-l greșesc și pe asta. Pentru voi, ce fac eu? Am luat fir pentru bobinaj. O să fac o bobină super mega mișto. Unul la mână. Am piese. Mi-am luat 3 alte Tiny 85. Da. Top. Și mai am pe aici ceva ce mi-ar mai trebui. Ce altceva, pur și simplu nu m-am apucat de desfăcut sursele astea și uite asta aș vrea să o pun undeva. Adică mi-am tăiat firele și na, aș vrea să o pun să stea undeva, fiindcă e bună sursa și așa. N-am umblat deloc pe la astea. Uite asta, aș putea să pun undeva aici. Așa. Deci am astea cumpărate. Asta am luat de la o persoană care mi-e destul de dragă. De la nu știu, face bobine dintre astea. Le reface, știți. Așa. Și vreau să fac un SSDC. Adică o Tesla adevărată. Nu. Ce a fost aia Siler Exciter-ul ăla. Da. Ăla a fost mai nimica toată. Un circuit simplu și ceva. Așa. O să mă apuc de asta. Deocamdată mai am teza la info română și la mate de dat. Deci mai am 3 teze. Urt. Așa. Vreau să mă apuc și de niște tutoriale. HTML, PHP, CSS. Și probabil și pseudocod. Nu știu, în C++ nu sunt chiar atât de familiarizat cu limbajul. Na. Ce să vă mai zic? Au trecut decât 2 minute jumate. Să vă arăt ce mi-am făcut eu. Deci, mi-am făcut un server cu pfSense, 4 GB RAM, procesor 2,2 sau 2,4, nu mai știu. Așa, mereu pornit. Știu că nu e un mediu destul de bun să țin, adică poate să ia foc în orice moment, dar na. Îl țin aici decât seara, fiindcă face destul de mult zgomot și nu vreau să nu pot dormi. Așa. Cam atât. Ce să vă mai zic? Am început să fac un site. Să vă arăt acum. Așa. Mai sunt destul de bun în HTML și am început să creez. Da? Sunt câteva chestii luate de aici, de la cineva. O să măresc, o să pun și logo-ul pe care l-am făcut eu, nu știu, într-o zi. Chiar îmi place cum a ieșit. Vi-l arăt și pe acela imediat. Deci ăsta e logo-ul pe care vreau să-l folosesc. Îmi pare destul de drăguț. L-am făcut în, cred că, jumătate de oră. Și îmi place, adică semnul de la împământare, Tesla Alternative Technologies și am Tesla așa, vă dați voi seama, astea ca un fel de antene, o bobină, niște scântei aici, împământarea, un tranzistor, un fel de circuit și na. Bine. Cam asta a fost videoclipul, e ceva scurt, doar să mai postez acolo ceva. O să revin cu bobina făcută cândva și prin 15 iunie, cam așa, o să încerc să fac și circuitul. Ok.
Asta a fost videoclipul. Vă mulțumesc de vizionare. Sper să vă fi plăcut. Un like, subscribe, share. M-ar ajuta extraordinar de mult dacă ați da share și să vadă și alții ce fac eu. Eu nu prea am idei ce aș putea face, fiindcă nu prea știu ce vă place vouă. Și mă gândeam că poate voi îmi puteți scrie în comentarii ce vreți să vedeți de la mine. Eu sunt deschis la orice proiect și aș vrea să le fac pe toate. Pentru toți. Doar să-mi spuneți în comentarii. Da? Deci, Tesla, site-ul, unde s-a luat dintre astea pe aici, sursa și vedem ce mai facem. Un proiect cu asta vreau să fac și eu. Ok, vă mulțumesc de vizionare, bye bye.